Într-un mic oraș din România, unde tradițiile se împletesc cu stilul de viață modern, trăia Andrei, un tânăr pasionat de fitness și sănătate. Deși avea o alimentație echilibrată și mergea regulat la sală, Andrei a început să observe o scădere a energiei sale și o lipsă de motivație în antrenamente. Frustrat, a început să caute soluții pentru a-și îmbunătăți starea generală. Într-o zi, pe când răsfoia internetul, Andrei a dat peste un articol care discuta despre testosteron și importanța sa în funcția sexuală, fertilitate și dezvoltarea musculară. A descoperit că acest hormon joacă un rol esențial în menținerea unei vieți sănătoase și active, iar nivelurile scăzute ale testosteronului pot duce la probleme de sănătate fizică și psihică. Curios să afle mai multe, Andrei a aprofundat subiectul și a aflat despre cele 14 alimente care pot crește în mod natural nivelurile de testosteron. Printre acestea se numără carnea roșie slabă, ouăle, fasolea, peștii și fructele de mare, avocado, acai, nucile de Brazilia, roșiile, pepenele, usturoiul, ceapa, semințele de dovleac, ardeiul iute și bananele. Fiecare dintre aceste alimente aduce beneficii specifice. Carnea roșie este o sursă excelentă de proteine și zinc, ouăle sunt bogate în vitamine D și B, iar fasolea oferă carbohidrați complexi și fibre. Entuziasmat de descoperirile sale, Andrei a decis să-și ajusteze dieta. În loc să comande pizza sau să consume snack-uri procesate după antrenamente, a început să prepare mese sănătoase acasă. Dimineața își făcea omletă cu spanac și roșii. La prânz mânca o salată cu pește la grătar și avocado, iar seara se răsfăța cu friptură de vită servită cu legume la abur. Pe lângă alimentație, Andrei s-a concentrat și pe alte aspecte ale vieții sale. A început să acorde mai mult timp odihnei, somnul devenind prioritar. A realizat că stresul poate influența negativ nivelurile hormonale, așa că s-a apucat de meditație și yoga pentru a-și calma mintea. De asemenea, a renunțat la obiceiurile dăunătoare cum ar fi fumatul și consumul excesiv de alcool. După câteva luni de schimbări consistente în stilul său de viață, Andrei a început să observe rezultate notabile. Energic și motivat ca niciodată înainte, reușea să își depășească limitele în sala de sport. Îmbunătățirea stării sale generale nu s-a reflectat doar în performanțele fizice, viața sa sexuală s-a îmbunătățit semnificativ, iar relația cu partenera sa a devenit mai intimă. Întâlnindu-se cu prietenii pentru o cină acasă, Andrei împărtășea entuziasmul pentru noile sale obiceiuri alimentare. Le povestea despre beneficiile usturoiului care ajută la circulația sângelui sau despre efectele pozitive ale semințelor de dovleac care sunt bogate în zinc. Prietenii săi erau curioși și au decis să-l urmeze în această călătorie spre un stil de viață mai sănătos. Pe măsură ce comunitatea din jurul lui Andrei începea să adopte obiceiuri similare, orașul s-a transformat treptat într-un loc mai activ și mai sănătos. Oamenii au început să se sprijine reciproc în realizarea obiectivelor lor fitness și nutriție. Au fost organizate întâlniri pentru gătit împreună sau sesiuni de antrenament în aer liber. Andrei nu doar că își transformase propria viață, el devenise un exemplu pentru ceilalți. Învățase că echilibrul este esențial nu doar în dietă, ci și în viață. A subliniat importanța unei alimentații variate care include alimente nutritive ce contribuie la sănătatea hormonală. Cu timpul, Andrei a realizat că adevărata putere nu rezidă doar în nivelul testosteronului sau în forța fizică, ci mai degrabă în abilitatea de a face alegeri conștiente pentru bunăstarea sa generală. El știa acum că fericirea vine din interior și că un corp sănătos este fundamentul unei vieți împlinite. Așa că fiecare zi era o nouă oportunitate pentru Andrei să se dezvolte nu doar fizic, ci și mental. Cu fiecare masă sănătoasă pe care o pregătea sau cu fiecare antrenament finalizat cu succes, el știa că își construiește nu doar musculatura, ci întreaga sa viață. Viața lui Andrei devenise un exemplu viu al puterii alimentației corecte și al unui stil de viață activ. El știa că schimbările mici pot avea un impact semnificativ asupra calității vieții fiecăruia dintre noi. Și astfel, povestea lui continua, o poveste despre curajul de a schimba obiceiurile proaste într-o viață plină de energie, sănătate și vitalitate. Andrei, un tânăr pasionat de sport și sănătate, a început să-și transforme stilul de viață după o perioadă lungă în care se simțea obosit și lipsit de energie. După ce a citit despre importanța testosteronului în sănătatea masculină, în special în ceea ce privește funcția sexuală, fertilitatea și dezvoltarea musculară, el a decis că este timpul să facă schimbări radicale. Conștient de faptul că alimentația joacă un rol crucial în producția de hormon, Andrei a început să studieze cu atenție alimentele care îi pot susține nivelurile de testosteron. În fiecare dimineață, Andrei își pregătea micul dejun cu ouă proaspete și avocado, știind că aceste alimente nu doar că îi oferă energie, dar contribuie și la creșterea nivelului de testosteron. Ouăle sunt o sursă excelentă de proteine și vitamina D, iar avocado aduce acizi grași sănătoși care ajută la menținerea unei stări generale bune de sănătate. Acest ritual matinal devenise un moment sacru pentru el, un început de zi care îl motiva să continue pe calea aleasă. Pe măsură ce zilele treceau, Andrei a început să observe schimbări nu doar în aspectul său fizic, ci și în starea sa mentală. Se simțea mai concentrat la locul de muncă și mai motivat să își urmeze pasiunile. A început să participe la cursuri de dezvoltare personală, dorind să își îmbunătățească nu doar corpul, ci și mintea. La aceste cursuri, a întâlnit oameni care împărtășeau aceleași obiective și visuri.
Împreună au format o comunitate de susținere, discutând despre provocările întâlnite în drumul lor spre o viață sănătoasă. Într-o seară, Andrei a fost invitat la o cină organizată de unul dintre noii săi prieteni. Cu ocazia aceasta, el a decis să-și pună în aplicare cunoștințele acumulate despre alimentație. A preparat o salată delicioasă cu roșii proaspete, semințe de dovleac și pește la grătar, explicându-le tuturor beneficiile fiecărui ingredient. Această cină s-a transformat într-o adevărată lecție despre nutriție și stil de viață sănătos. Fascinați de pasiunea lui Andrei pentru alimentație sănătoasă, prietenii lui au început să-l întrebe despre alte alimente benefice. Astfel, el le-a povestit despre legumele bogate în antioxidanți precum ardeiul iute și usturoiul, care nu doar că îmbunătățesc gustul mâncării, dar sprijină și sistemul imunitar. De asemenea, le-a recomandat nucile de Brazilia ca fiind o sursă excelentă de zinc, un mineral esențial pentru producția de testosteron. Pe lângă alimentație, Andrei a realizat că exercițiile fizice regulate erau esențiale pentru menținerea unui nivel optim al hormonului. A început să se antreneze mai serios la sala de sport, experimentând cu diferite tipuri de exerciții: ridicări de greutăți, antrenamente HIIT, High Intensity Interval Training și yoga pentru flexibilitate și relaxare. Fiecare sesiune de antrenament era o oportunitate de a-și depăși limitele și a-și întări corpul. După câteva luni dedicate acestui stil de viață sănătos, Andrei s-a hotărât că este timpul să împărtășească povestea sa cu alții. A creat un blog dedicat nutriției și fitnessului, unde publica rețete sănătoase și sfaturi utile pentru toți cei care doreau să îmbunătățească calitatea vieții. În curând, blogul său a câștigat popularitate în rândul celor care căutau inspirație pentru un stil de viață mai activ. Un aspect pe care Andrei l-a subliniat constant în articolele sale era importanța echilibrului. El știa că nu este vorba doar despre alimentație sau exerciții fizice, sănătatea holistică include și aspectele mentale și emoționale ale vieții. Astfel, a început să promoveze tehnici de gestionare a stresului precum meditația și mindfulness-ul ca parte integrantă din rutina zilnică. Pe măsură ce comunitatea sa creștea, Andrei a organizat evenimente locale unde oamenii puteau veni împreună pentru a se antrena și a împărți rețete sănătoase. Aceste întâlniri au devenit foarte populare. Participanții nu doar că se bucurau de antrenamente eficiente, dar aveau ocazia să socializeze și să-și facă noi prieteni cu aceleași interese. Andrei devenise un adevărat exemplu al puterii transformării personale prin alimentație și exerciții fizice. El era dornic să demonstreze tuturor că schimbările pozitive sunt posibile indiferent de vârstă sau circumstanțe. Pe măsură ce povestea lui continua să inspire oamenii din jurul lui, el știa că misiunea sa era abia la început. Cu fiecare mesaj primit pe blog sau fiecare zâmbet văzut la evenimentele sale, Andrei simțea cum se întâmplau mici minuni în jurul lui. Oamenii începeau să creadă din nou în ei înșiși și își regândeau obiceiurile alimentare. Erau momente valoroase care îl motivau să continue această călătorie. Într-o zi însorită de vară, Andrei a organizat un picnic tematic dedicat alimentelor benefice pentru testosteron. Mesele erau pline cu preparate delicioase: salate colorate cu fasole verde și roșii curry, pește la gratar cu condimente aromate și sucuri naturale din pepene verde proaspăt stors. Atmosfera era una jovială. Rețetele copiilor se amestecau cu discuțiile pasionate ale adulților despre cum pot face mici schimbări în alimentația lor. Pe lângă toate aceste realizări personale și comunitare, Andrei știa că transformarea sa era doar primul pas într-o misiune mai mare, aceea de a ajuta cât mai mulți oameni să descopere puterea unei vieți active și sănătoase. Visurile lui au prins contur, nu doar un stil de viață personalizat, ci o adevărată mișcare comunitară dedicată educației nutriționale. Concluzionând această etapă din viața sa plină de provocări, dar extrem de satisfăcătoare, Andrei s-a uitat înapoi la drumul parcurs până acum. S-a gândit la toate lecțiile învățate: importanța echilibrului între minte și trup, rolul crucial al alimentelor în menținerea sănătății hormonale și bucuria neprețuită adusă prin partajarea cunoștințelor cu ceilalți. Și astfel continuarea poveștii sale nu era doar despre sine. Era despre impactul pozitiv pe care fiecare individ poate avea asupra comunităților din jurul lor prin alegeri conștiente și informate. Cu optimism nelimitat și determinare neabătută, Andrei știa că viitorul lui, dar mai ales al celor din jur, promitea multe noi aventuri pe drumul spre sănătate totală. Într-o dimineață însorită, Andrei s-a trezit cu o energie nouă, inspirat de gândul că misiunea sa nu era doar personală, ci și colectivă. A decis să își împărtășească cunoștințele despre alimentația sănătoasă și importanța testosteronului în viața de zi cu zi. Deja simțea că micile sale acțiuni pot influența nu doar propria sănătate, ci și pe cea a prietenilor și familiei sale. Așa că a început să-și organizeze ideile pentru o prezentare la centrul comunitar local. Pregătindu-se pentru întâlnire, Andrei a adunat informații despre 14 alimente care contribuie la creșterea naturală a nivelurilor de testosteron. Pe măsură ce își organiza notițele, el a realizat că fiecare aliment avea o poveste proprie, un context cultural care îl îmbogățește. De exemplu, carnea roșie slabă era mai mult decât o sursă de proteine. În multe culturi, aceasta simboliza forța și vitalitatea. La fel, ouăle erau văzute ca un simbol al renașterii și fertilității, fiind un ingredient esențial în multe preparate tradiționale. Când a ajuns la centrul comunitar, Andrei a fost întâmpinat de zâmbetele prietenilor săi.
Sala era plină de oameni dornici să afle mai multe despre cum pot îmbunătăți sănătatea lor prin alimentație. Cu o voce clară și încrezătoare, Andrei a început să explice rolul testosteronului în funcția sexuală, fertilitate și dezvoltarea musculară. El a subliniat importanța unei diete echilibrate, care să includă nu doar alimente bogate în nutrienți esențiali, dar și diversitate. Pe măsură ce Andrei vorbea despre fasole, el a menționat cum acest aliment este nu doar o sursă excelentă de proteine vegetale, dar și bogat în fibre, contribuind astfel la sănătatea digestivă. Apoi a trecut la pești și fructe de mare, explicând cum acizii grași omega-3 din aceste alimente ajută la reducerea inflamației și îmbunătățirea circulației sângelui, factori esențiali pentru o viață sexuală sănătoasă. După ce a discutat despre avocado ca fiind o sursă bună de grăsimi sănătoase care sprijină producția de hormon, Andrei s-a oprit pentru câteva momente pentru a asculta întrebările participanților. Mulți dintre ei păreau interesați de cum pot integra aceste alimente în dieta lor zilnică. Această interacțiune l-a energizat pe Andrei și l-a făcut să realizeze că fiecare discuție era o oportunitate de a învăța unii de la alții. Discuțiile s-au aprofundat atunci când a menționat fructele precum macai și roșiile. El a explicat cum antioxidanții din aceste fructe protejează celulele de stresul oxidativ, având astfel un impact pozitiv asupra sănătății hormonale. Pepenele verde a fost adus în atenția publicului datorită conținutului său ridicat de citrulină, un aminoacid care poate îmbunătăți circulația sângelui. Între timp, usturoiul și ceapa au fost prezentate ca aliați ai sănătății cardiovasculare, subliniind efectele benefice ale acestor ingrediente simple dar potente în preparatele culinare. Andrei le-a sugerat participanților să experimenteze cu rețete noi care să includă aceste ingrediente minunate. Semințele de dovleac au stârnit interesul audienței datorită conținutului ridicat de zinc, un mineral esențial pentru producția de testosteron. Încurajându-i pe cei prezenți să le adauge ca gustare sau în salate, Andrei le-a oferit exemple practice despre cum pot face alegeri mai sănătoase fără prea mult efort. Ardeiul iute a fost o surpriză plăcută pentru toată lumea. Andrei le-a explicat cum capsaicina stimulează metabolismul și poate contribui la pierderea în greutate, un alt factor important pentru menținerea unor niveluri adecvate de testosteron. Iar bananele? Ele au fost descrise ca având enzime care ajută la producerea hormonilor sexuali. Pe măsură ce prezentarea se apropia de final, Andrei a subliniat importanța unui echilibru alimentar. Nu este suficient să consumăm alimente benefice. Trebuie să ne asigurăm că avem o dietă variată care să ne satisfacă toate nevoile nutriționale. Aceasta nu doar că va promova sănătatea hormonală optimă, ci va îmbunătăți calitatea vieții în general. Oamenii din sală au început să împărtășească propriile lor experiențe legate de dietă și exerciții fizice, transformând sesiunea într-o discuție interactivă vibrantă. Andrei s-a simțit recunoscător că putea fi parte din această comunitate dedicată creșterii personale și sprijinului reciproc. În finalul întâlnirii, participanții au plecat cu sfaturi practice și inspirație nou găsită pentru a-și transforma stilul de viață. Andrei știa că munca lui nu se termina aici. El se angajase nu doar față de sine, ci față de întreaga comunitate pentru a continua să împartă informații utile și a susține sănătatea colectivă. Așa că următoarea sa aventură era deja planificată. Workshop-uri culinare unde oamenii puteau învăța cum să gătească preparate delicioase folosind acele alimente benefice pe care le discutaseră. Cu fiecare pas pe acest drum al educației alimentare, Andrei simțea că contribuie nu doar la sănătatea individualilor din jurul său, ci și la construirea unei societăți mai conștiente și mai sănătoase. Și astfel, povestea lui Andrei continua, un om dedicat misiunii sale de a transforma vieți prin cunoștințe simple dar puternice despre alimentație și sănătate hormonală. Fiecare alegere conștient făcută astăzi deschidea uși către un viitor mai luminos pentru el însuși și comunitatea sa.